Este neobișnuit să întâlnești tineri de 17 ani într-o hală de asamblare a tractoarelor. Dar aici, în localitatea Tomai, din raionul Ceadăr-Lunga, criza de forță de muncă specializată se resimte acut, la fel ca în toată Republica Moldova. Deficitul de cadre calificate este una dintre principalele probleme ale companiilor locale. Сегодня сельхозпроизводители покупают новую технику и, в принципе, посадить на них некого. Иван Недов este singurul antreprenor din sudul Republicii, în a cărui hală poate fi reparat capital un tractor și chiar să fie asamblat unul nou. Lucrează însă la jumătate din capacitate, deși ar putea angaja până la 40 de specialiști. Последние 20 лет, вот, к примеру, Чадарлунское профучилище не выпустило ни одного механизатора. Данный вакуум дало себе знать лет 5 назад уже, потому что люди, которые имели данные специальности, уже либо вышли на пенсию, либо уехали на заработок, то есть их нет. И получается, что очень большая проблема именно в технических специальностях, то есть слесарях, мотористах, трактористах и так далее. Criza specialiștilor a forțat companiile să caute o soluție, împreună cu instituțiile de învățământ. Aceasta a venit din Germania, acolo unde este implementat modelul de învățământ dual. У нас дуальное образование. Что это такое? 30% мои студенты находятся за партами, теория 30%. 70% у нас два предприятия есть: Чадырлунский техцентр и Тамайский бацтрактор. Мы там проходим производственное обучение. 70% времени мы проводим в цеху за работой, сборка тракторов, разборка, капремонт. De 2 ani, școala de meserii din Ceadăr-Lunga pune în practică învățământul dual după modelul german, iar asta înseamnă că nu mai formează clase după programe standardizate. Învățământul dual presupune crearea claselor speciale, care au contracte cu companii dornice să-și formeze specialiștii încă din școală. Моих выпускников взяли 25 человек, разобрали сразу. Все у меня сегодня при деле, все работают, правда, работают не все на там заводе бац-трактор, но работают на винзаводе слесарь, на кирпичном заводе, потом проводки собирают на автомобиле. На разных предприятиях нужны слесаря, не только именно такое направление – собирать трактора. În timpul celor 2 ani de pregătire, școala le oferă elevilor instruire teoretică, iar compania este obligată să le acorde facilități pentru a munci conform specialității. Приезжаем сюда, нам главный инженер дает задание. Вот нужно вот это раскрутить, как, например, вот сегодня восстановить кару. Нужно снять двигатель, нужно снять кузов, нужно все, короче, отреставрировать, покрасить и собрать обратно, чтобы все было нормально. Вот это у нас учат. Нам дают человека, чтобы он нас учил, показывал, как надо. Например, вот такие трактора тоже собирал. Нам показали, научили. Вот начинали двое собирать, и потом уже по одному собираем. Inițial, Ruslan Arabagi voia să meargă să studieze în orașul Comrat, meseria de mecanic auto. A renunțat la idee imediat ce a aflat despre posibilitatea de a însuși o meserie cu mult mai căutată pe piața muncii, dar care rar unde mai este predată. Мне нравится здесь учиться, мне нравится и работать. Во-первых, в школе этому не учат, как собирать или что-то. Сюда приезжаешь, есть люди, объясняют тебе, показывают тебе, учат тебя, что-то. А там объяснили. Когда спросят, как вот это закрутить, не знаю, а здесь хотя бы что-то показали и знаешь уже. Учебное заведение не может обеспечить им все оборудование, технику и так далее. А экономический агент предоставляет им рабочие места, предоставляет необходимые инструменты, предоставляет им технику. То есть они практические навыки набирают на производстве. Плюс еще рядом работают специалисты, которые делятся опытом. Primele clase cu învățământ dual de aici au dat și rezultate. Ivan Nedov, de exemplu, a angajat deja 3 mecanici, toți absolvenți ai școlii profesionale din localitate. Totuși, din cei peste 46.000 de elevi încadrați în instituțiile profesional-tehnice din țară, peste 1.000 de tineri învață după modelul dual. Aspectul care l-am deschis noi pentru învățământul dual, ne-a luat aproape 4 ani acest proces, dar deja am reglementat la nivel de hotărâri de guvern care sunt procedurile, cum poate un agent economic să se implice în formarea profesională și cum poate el să-și asigure o forță de muncă bine calificată. Avem exemplele practice care le-am implementat cu investitorii străini pe învățământul dual, unde și salariile sunt mai atractive, oferă și un pachet social mult mai atractiv,
ei se implică la selectarea elevilor și atunci sistemul, din acest punct de vedere, este deschis pentru fiecare agent economic care are nevoie de forță de muncă să vină, să contribuie și să creeze acea forță de muncă. Un exemplu este și Colegiul de Inginerie din Strășeni. Este vorba despre primul colegiu de acest gen, cu sistem de instruire dual. Proiectul a costat guvernul peste 30 de milioane de lei și a fost anunțat în 2013. După mai multe amânări în ultimii ani, colegiul a fost deschis în sfârșit acum câteva săptămâni. Practic suntem acum în perioada de achiziție a utilajului, cu careva probleme care sunt în partea condițiilor care au fost amânate, careva licitații. Deci avem nevoie încă de careva lucrări, cum vedeți dumneavoastră aici, de reparații, de renovare, de adus la condițiile respective. Speranța este ca până la anul toate utilajele să ajungă în laboratoarele colegiului, astfel încât să poată funcționa la capacitate de plină. Deci vom avea mașini de depitat laser, mașini de deformare plastică la rece, prese apcant, vom avea aparatele de sudură, încă un strung, vom avea încă o mașină de frezat care vor fi dotate aici. Pentru primul an de învățământ, colegiul a oferit 100 de locuri bugetate. Elevii au putut alege una dintre cele două specialități puse la dispoziție, mecatronica și utilaj tehnologic în industrie și accesorii. Totuși, doar 25 de locuri au fost ocupate. O problemă foarte mare a fost lipsa informării, deci foarte mulți tineri nu au știut de existența acestui colegiu. Eu cred că cererile pentru instituția noastră vor fi mult mai mari. Colegiul are un cămin unde pot fi cazați 44 de elevi. Munca pe care o vor face la companiile parteneri va fi remunerată, iar cei mai buni elevi vor avea și bursă. Cele mai mari solicitări sunt de la întreprinderi care sunt rezidența zonei economice libere Bălți. Deci din partea aceasta a venit și acest proiect, pentru că de la ei a venit solicitarea că este necesitate de tehnicieni. Este o forță de muncă, comparativ cu celelalte țări, mult mai ieftină și cu eforturi nu foarte esențiale, este mult mai chiar pe alocuri și calitativă de tinerii noștri. Sunt dornici de a învăța, mai ales atunci când îi se arată un utilaj modern, unde vede o anumită perspectivă pe un anumit sector. Deci, exemplele sunt pe această direcție destul de pozitive, doar că nu atât de mult. Modelul german de învățământ a fost preluat de mai multe țări, inclusiv în școlile din Statele Unite. În Republica Moldova, dintre cele peste 60 de școli profesionale, mai puțin de jumătate au și clase cu sistem de formare duală. Extinderea acestuia depinde de mediul economic, spun autoritățile. La moment, noi nu avem agenți economici din Republică care ar fi solicitat învățământul dual și o instituție să spună că nu sunt de acord pentru tot acest aspect. Deci, sistemul este deschis pentru a face parteneriate duale, rămâne doar la latitudinea mediului economic să își ia această oportunitate pentru a contribui la pregătirea forței de muncă. 80% dintre tinerii instruiți după modelul dual și-au păstrat după absolvire locul de muncă din perioada studiilor. Este doar unul dintre argumentele prezentate de autorități în cadrul Zilei Învățământului Dual, desfășurată în premieră în Republica Moldova. O modalitate în plus prin care școlile profesionale încearcă să-și popularizeze oferta și să atragă cât mai mulți elevi.